Oprește-te. Acum. Oriunde ești, lasă totul deoparte. Dacă e zgomot în jur, lasă liniștea să se așeze. Ce ești pe cale să auzi nu e fundal. Cere tot ce ești. Ai descoperit ceva de care ei se temeau că vei descoperi. Și tocmai de aceea ai trecut testul, adesule. Frica lor este dovada a ceea ce ești. Astăzi, ceva s-a schimbat în planul nevăzut și trebuie să-ți spun ce a înregistrat cerul în clipa exactă în care ai văzut ceea ce era ascuns. Nu ai ajuns până aici prin întâmplare. Ai fost condus. Acesta este aliniamentul divin al unei vieți întregi de pregătire și următorul pas nu este al tău, este al lui. Vreau să rămân cu tine o vreme, pentru că știu ce a venit înaintea acestui moment și nu a fost ușor. Ani de zile, poate mai mult decât vrei să recunoști, ai trăit o confuzie liniștită care avea o textură aparte. Era genul de confuzie care te făcea să-ți pui la îndoială propria percepție înainte să pui la îndoială motivele cuiva. Prindeai câte ceva. O privire, un tipar, o prăpastie între ce spunea cineva și ce făcea, și primul reflex, cel pe care ți-l fuseseră inculcat fără acordul tău, era să întorci totul împotriva ta. Exagerez? Sunt prea sensibil? Văd lucruri care nu există? Și în timp ce tu îți interogai propriul discernământ, cei care operau în umbră erau liberi să continue. Îndoiala ta era acoperirea lor, tăcerea ta era oxigenul lor. Confuzia nu a fost un accident, era o condiție de care aveau nevoie să o menții. Știi ce înseamnă să porți o certitudine pe care nu o poți dovedi. Să știi, la un nivel dinaintea cuvintelor, că ceva e profund greșit și să nu ai confirmare exterioară, niciun martor, nici o dovadă destul de solidă ca să tacă vocea care întreba dacă tu ești problema. Ai învățat să te prezinți, să continui, să ții lucrurile la oaltă, chiar și în timp ce mintea ta, la 3 dimineața, relua aceleași scene pe repeat, căutând piesa lipsă. Corpul tău a rămas în mod de alertă mult timp după ce amenințarea ar fi trebuit să treacă. Asta face confuzia prelungită. Ține sistemul încordat, în așteptare, scanând, mult după ce vigilența ar fi trebuit să se liniștească. Banii, pacea, discernământul, toate s-au scurs în ani de pază permanentă. Și acum te ardea o întrebare pe care poate nu ai îndrăznit să o formulezi. De ce mă vedeau ca pe o amenințare dacă nici eu nu-mi cunoșteam propria mărime? Și apoi a venit revelația. Nu a venit cu zgomot pentru cei mai mulți, a venit ca un click. O piesă s-a așezat la locul ei și deodată imaginea fragmentată s-a asamblat în întregime. Și ai văzut. Ai văzut tiparul. Ai văzut intenția ascunsă sub comportament. Ai văzut arhitectura a ceea ce fusese construit în jurul tău și pentru prima dată confuzia s-a ridicat și ai rămas în picioare cu ceva mult mai greu, claritate. Și acum, înainte să mergem mai departe, vreau să-ți cer ceva. Dacă ceea ce descriu a atins ceva în tine, dacă ceva din pieptul tău a recunoscut ce tocmai am spus, vreau să răspunzi acestui cuvânt nu pasiv, ci cu un acord profetic. Apasă like-ul nu ca ajutor pentru algoritm, ci ca pe un da profetic, ca pe o declarație că ceea ce a ajuns la tine este real, că Duhul îl confirma deja și că îl primești. Și în timp ce faci asta, eliberezi o rugăciune peste tine. Ca în următoarele 72 de ore, claritatea să se ascută în jurul pașului specific următor pe care îl cere această revelație. Nu un potop copleșitor, un singur pas clar. Aceasta este ceea ce crezi acum. Acum trebuie să-ți spun ceva despre revelație ca atare. A ajunge nu este același lucru cu a ști ce urmează. A vedea tiparul, a numi intenția, este primul act de guvernare, dar nu și ultimul. Alesul care a primit revelația și nu are un sistem pentru ce vine după, este încă vulnerabil, nu la amenințarea inițială, ci la dezorientarea care urmează unui cutremur interior de o asemenea amploare. Tocmai pentru cei care stau unde stai tu acum, revelație primită, capitolul următor nedefinit, a fost construit codul lui Solomon. Un drum în 3 mișcări pentru cei care au ajuns în punctul de a vedea ce văd. Detalii în primul comentariu fixat. Ține asta în minte în timp ce continuăm. Minutele care urmează îți vor arăta exact de ce contează. Există ceva pe care trebuie să-l primești de plin. Tăcerea ta nu a fost slăbiciune.
Au fost momente în care să rămâi tăcut, să rămâi în confuzie, să stai locului părea un eșec al curajului. Dar iată ce se întâmpla de fapt. Ei aveau nevoie de confuzia ta ca să opereze. Tăcerea ta era condiția de care aveau nevoie ca să continue. În clipa în care ai văzut clar, sistemul care depindea de orbirea ta și-a pierdut resursa esențială. Domnul va lupta pentru tine, tu stai liniștit. Exodul 14:14, în versiunea Cornilescu. Auzi-l nu ca pasivitate, ci ca postură de guvernare. Cel care nu mai aleargă după dovezi, nu mai performează confuzia ca să-i facă pe alții confortabili, nu mai poartă greutatea de a gestiona narativul altcuiva. Acel om este liber să fie liniștit. Nu inactiv, liniștit, înrădăcinat, operând din claritate, nu din instinctul de supraviețuire care l-a ținut în alergare ani de zile. Gândește-te la Iosif. A fost redus la tăcere 13 ani, vândut de frații lui, închis pe nedrept, tăiat de la orice structură care i-ar fi confirmat simțul propriei identități. 13 ani fără vreo dreptate, fără nimeni din afara propriului spirit să-i spună că ceea ce știa despre sine era adevărat. Și tăcerea nu a fost abandonare. Domnul era cu Iosif. Dar tăcerea era și pregătire. A naviga trădarea fără a fi reabilitat, a păstra integritatea în condiții menite să o distrugă, acesta a fost curiculumul pe care tronul îl cerea. Ce au urmărit cu rău, Dumnezeu a îndreptat spre un scop. Și când a venit clipa revelației, când Iosif a stat față în față cu frații lui, cei care îl vânduseră, care își construiseră confortul pe captivitatea lui, frica de pe fețele lor era proporțională cu exact cât de mult dependeau de orbirea lui. Revelația nu l-a eliberat doar pe Iosif, i-a expus pe ei. Frica pe care o simți în jurul tău acum este exact aceeași proporție. Este măsura exactă a cât de mult aveau nevoie să continue confuzia ta. Frica dușmanilor tăi nu a apărut când ai reușit. A apărut când au înțeles că tu știi. Recunoașterea lor este confirmarea ta. Acum Iosif le-a oferit fraților săi un cadru pentru a procesa ce se întâmplase și vreau să îți ofer același instrument în această seară. Este extras direct din Geneza 50:20 în versiunea Cornilescu. Voi, negreșit, v-ați gândit să-mi faceți rău, dar Dumnezeu a schimbat aceasta în bine. Înainte să adormi, scrie 3 întrebări. Prima întrebare. Ce-au căutat să distrugă? Nu te rog să ruminezi evenimentul. Te rog să numești intenția. Nu comportamentul, intenția de subcomportament. Ce anume vizau când au acționat împotriva ta? Încrederea ta în tine? Relațiile tale? Credibilitatea? Credința? Numește precis. Aceasta este precizie spirituală, nu pentru a relua rana, ci pentru a o vedea clar și a-i lua anonimatul. A doua întrebare. Ce a ferit Dumnezeu prin acel proces? Aceasta este un inventar, nu o consolare. Caracterul tău, credința ta, capacitatea de discernământ, ascuțită chiar de procesul menit să te distrugă. Ce nu s-a rupt, scrie. Lucrurile care au supraviețuit focului sunt cele cu care vei guverna capitolul următor. A treia întrebare. Ce îți încredințează Dumnezeu acum că știi? Revelația nu este sfârșitul, este o ușă. Ușa pe care Iosif a trecut-o în camera lui Faraon. Înțelegerea pe care o porți acum nu este doar reabilitare personală. Este pregătire pentru ceva ce capitolul următor va cere. Ce este menită să împlinească acum această putere de discernământ? Asta este întrebarea. Scrie-o. Fă aceste 3 întrebări în seara asta, de preferință de mână, într-un loc liniștit. Nu ai nevoie de nimic altceva. Ai tot ce cere exercițiul. Ai trăit ani supraviețuind la ceea ce au făcut ei. Acum începi să trăiești cu ceea ce a făcut Dumnezeu din ceea ce au făcut ei. Dar trebuie să fiu sincer cu tine. Inventarul lui Iosif este un instrument real și va face o lucrare reală în tine și este totuși un singur instrument. Pentru că iată ce am învățat despre momentul de după revelație. Pericolul nu este întoarcerea la confuzia din care ai venit. Nu mai poți nevedea ce ai văzut. Pericolul este că revelația fără un sistem de discernământ devine un alt tip de dezorientare, neancorat, reactiv, acum alimentat de claritate în loc de confuzie, ceea ce îl face mai rapid și mai greu de corectat.
Nu ai nevoie de mai multe dovezi. Ai nevoie de discernământ, să știi ce să faci cu ceea ce știi. Era supraviețuirii în întuneric s-a încheiat. Începe era guvernării cu ceea ce acum vezi. Și a guvernat cere ceva anume. Când Dumnezeu i s-a arătat lui Solomon și i-a oferit orice, victorie asupra dușmanilor, bogăție, viață lungă, Solomon nu a cerut nimic din toate acestea. A cerut o inimă pricepută, o minte care să deosebească binele de rău, ca să poată cârmui poporul lui Dumnezeu. Asta citim în Romani 12:19. Nu vă răzbunați singuri, prea iubiților, ci lăsați loc mâniei lui Dumnezeu, pentru că scris este: a mea este răzbunarea. Dumnezeu a preluat cauza dușmanilor tăi. Nu mai trebuie să lupți pentru recunoaștere. Trebuie să înveți să conduci gândurile tale, casa ta, deciziile tale. Iosif nu a cerut putere, a cerut înțelepciune. Solomon nu a cerut răzbunare, a cerut discernământ. Codul lui Solomon este construit pentru 3 mișcări specifice. Prima este diagnosticul, identificarea golurilor care încă drenează liniștit resursele tale, pacea și discernământul, chiar acum că amenințarea principală este vizibilă. A doua mișcare este liniștirea sufletului, ieșirea din modul de alertă care a rămas activ în tine mult timp după ce amenințarea în sine a trecut, ca să poți dormi în pace și să te trezești cu claritate în loc să te trezești deja încordat. A treia mișcare este un protocol zilnic de discernământ ancorat în proverbe, un fel de a lua decizii pentru capitolul următor din înțelepciune, nu din instinctul de supraviețuire al cuiva care încă aleargă pe adrenalină. Nu ai nevoie să fii teolog, nu ai nevoie de ore în plus. Ai nevoie de o cale construită exact pentru unde ești, nu un alt devoțional, un drum în 3 mișcări pentru cel care a ajuns în punctul în care ai ajuns tu. Codul lui Solomon este în primul comentariu fixat. Înainte să te eliberezi, vreau să marcăm acest moment, nu doar în interior, ci în chip vizibil, ca o ancoră la care poți reveni. În comentarii scrie orașul tău și țara ta. Apoi scrie 4 cuvinte: știu cine sunt. Acesta este decretul tău, nu o declarație că ai ajuns la capătul drumului, o declarație de identitate la pragul unui nou capitol. Alesului care privesc acum sunt răspândiți, orașe diferite, istorii diferite, versiuni diferite ale aceleiași bătălii, și când scrii asta, devii parte dintr-o cartografiere, un registru vizibil al unei armate tăcute, care se trezește și refuză să rămână în confuzie. De fiecare dată când distribui acest video cuiva care se mai află în mijlocul procesului, care mai poartă greutatea fără să aibă un nume pentru ea, acea distribuire este o sămânță. Poate nu știi ce va produce. Nu aceasta este misiunea ta. Misiunea ta este să o plantezi. Și un ultim lucru înainte să închidem. Codul lui Solomon rămâne în primul comentariu. Știu că cei care primesc revelația amână uneori cel mai mult pasul următor. Nu pentru că nu știu că pasul este cel potrivit, ci pentru că a-l face înseamnă a confirma pe deplin ceea ce au înțeles. Și există o parte a sufletului care șovăie în fața greutății acelei confirmări. Văd asta. Tu decizi când, în seara aceasta, mâine dimineață. Calea va fi acolo. Nu există presiune în ceea ce îți arăt, doar o ușă deschisă, ținută de cineva care a văzut alesul, ajungând la exact acest prag și trecând prin el în capitole care i-au înspăimântat pe cei ce îi vânduseră. Înțelepciunea de sus să fie temelia pașilor tăi astăzi, sufletul tău să-și afle odihna. Până la următoarea întâlnire.